Deschizând ușa cu cheia sa, bărbatul a strigat în direcția bucătăriei, din care se răspândea un miros distinct de carne prăjită, iar dinăuntru se auzeau cuvintele unei melodii, răsunând în vântul ianuarie și ploaia care bătea cu putere. Polina, ce gătești acolo, de miroase în tot blocul? Cu ce vrei să mă împoienești din nou? La strigătul din bucătărie a ieșit o tânără brunetă, care a întrebat nedumerită. Igor, te rog, spune-mi, când am făcut eu așa ceva? Și nu simt niciun miros neplăcut. În bucătărie e un miros minunat de friptură. Poate că vecinii au ars ceva? Fără să aștepte un răspuns, Polina s-a întors la pregătirea cinei, iar Igor a continuat să murmure nemulțumit. Da, ce mă așteptam? Totul ca de obicei, numai scuze. Când Igor a apărut în bucătărie, Polina avea totul gata și a anunțat lista de feluri de mâncare. Astăzi avem friptură la cină, cu ciuperci murate, sau, dacă vrei, pot să-ți încălzesc supă de pui. Igor a făcut o grimasă, văzând eroii neîmbătrâniți ai comediei sovietice pe ecranul laptopului. Oh, dar oprește filmul ăsta prostesc, știi toate glumele din el, și în loc de eroi poți să spui toate replicile cuvânt cu cuvânt. Și nici nu m-am mintit de mâncarea de ieri. Niște lichide, nu supă. Așa cum spunea bunicul meu, cărămida cu cărămida se adună. Îmi place când supa e groasă, iar a ta e o prostie. Așa că nu mă voi atinge de lichidele astea, mai ales de cele de ieri. Adu-ți friptura. Sper că acolo găsești carne și să fie măcar puțin comestibilă. Polina a fost surprinsă de atâtea plângeri din partea soțului ei referitoare la abilitățile ei culinare, dar a pus filmul pe pauză și a închis laptopul. Totuși, Igor nu avea de gând să oprească fluxul criticilor acide. De ce stai ca o statuie, capușă? Pune pe masă ce ai gătit. Nu am timp să aleg. Vezi, sunt flămând și supărat. La muncă e un haos total pe final de an. Toți se agită ca niște fierturi, șefii s-au dezlănțuit. Toată lumea are nevoie de ceva și nu știi pentru cine e mai urgent să faci raportul sau prezentarea. Cu toată agitația asta, nici măcar nu am reușit să prânzesc liniștit, iar tu ai făcut o mâncare urât mirositoare și te miști de parcă ai vrea să mă aduci la leșin de foame. Nervii Polinei erau întinși la maximum, dar ea încerca să mențină în apartament o atmosferă prietenoasă. Nu a spus fraza care îi rula în minte despre faptul că la săraci nu sunt slujitori, și dacă soțul ar fi fost într-adevăr atât de flămând, nu s-ar fi refuzat o supă destul de gustoasă. Femeia a pus pur și simplu pe masă o farfurie cu friptură aromată, iar apoi a scos din frigider un bol frumos cu ciuperci tăiate uniform. Uf, ce porcărie! S-a indignat bărbatul, luând un mic cadou al pădurii cu furculița pe care soția i-o oferise. Niște muci! Polina a zâmbit și a explicat răbdătoare soțului, ca unui copil mic. Igor, acestea sunt hribii. Așa sunt de obicei. Încearcă, sunt foarte gustoși. M-a răsfățat Olga, are o cabană într-un loc plin de ciuperci. Și mi-a dăruit un borcan din bunătatea ei. Igor, strâmbând din nas, aproape că a aruncat furculița cu ciuperca în bol și s-a indignat. Nu avem ciuperci normale. Ai fi putut să le umpli cu ciuperci champignon. Știi că le ador. Toată ziua stai acasă. Nu ai putut să te duci la magazin? Polina a încercat să se justifice, spunând că a avut o comandă urgentă, așa că a început să gătească friptura puțin mai târziu decât ar fi trebuit. Dar asta doar a agravat starea bărbatului. Ce neînțelegere am ales eu ca soție? Se plângea Igor, mâncând friptura și continuând să-i spună Polinei despre defectele ei, dând ordine. Fă-ți ceai, dar nu acel ceai ciudat pe care îl iubești, ci un ceai negru normal. Și pune ceva pe masă lângă ceai, dar nu gemul ieftin din mere, nu-l suport. Ar fi bine, desigur, să facem acum un tort cu miere, dar oare te-ai gândit să-l răsfeți pe soțul tău obosit de muncă? Bine, măcar pune bomboane pe masă, trufele mele preferate. Polina a eitat timid, spunând că ieri Igor însuși a cerut să fie limitat în consumul de dulciuri, dar a primit o nouă porție de reproșuri în schimb. De ce ai decis că poți să mă comanzi? La muncă toată lumea vrea să-și arate puterea, iar acasă sunt la fel. Ce șef ai mai ieșit? Ai uitat unde ai fi fost dacă nu eram eu? Adu-mi, îți spun, acele bomboane blestemate, nu mă duce la păcat. Polina a îndeplinit ascultător cererea soțului și a început să pună friptura și pentru ea. Dar Igor a dat o nouă dispoziție. Ascultă, dă-mi drumul cu muci ăștia de pe masă, îmi strică tot apetitul. Femeia a tăcut despre faptul că Igor s-a descurcat foarte bine cu porția lui, fără să acorde atenție ciupercilor. Punând bolul înapoi în frigider, a început să servească cina și aproape s-a anecat, auzind mesajul soțului. Apropo, părinții mei vin în vizită la noi cu Sanic.
Plănuiesc să stea o săptămână înainte de anul nou și apoi încă o săptămână, pentru a vizita totul fără grabă. Igor a început să enumere ce trebuie să facă pentru ca vizita rudelor să decurgă, după cum spunea el, la cel mai înalt nivel. Bărbatul era convins că atât pentru programul de divertisment, cât și pentru mâncarea gustoasă, soția sa era responsabilă. Polina, tu ești gospodina casei. Ei bine, mai exact, a apartamentului. În general, nu contează. Ideea este că tu trebuie să te gândești cum să organizezi totul mai bine. Mai ai timp, dar nu mai e vreme de pierdut. Hai să ne apucăm de treabă. Poți chiar acum să notezi ce trebuie să fie pe masă, iar apoi să te gândești la restul. Ești gospodină, tu ai controlul. Igor, fără să observe sau să nu vrea să observe confuzia soției, a început să dea indicații despre cum să-și întâmpine rudele. Fără cozonaci. Oricum nu o să reușești să-i faci bine. Vor fi uscați ca o cutie de carton. Cumpără somon. În caz extrem, păstrăvă. Doar nu acvacultură, care miroase a mucegai. Ia cafea bună. Desigur, ideal ar fi Jamaica Blue Mountains. Trebuie să-l cauți. Principalul lucru este să nu te lași păcălit de vânzători. Nu cumpăra luva. Tatăl nu-i place deloc când cafeaua lui a fost mâncată de cineva sau evacuată în mod natural. Ce stai și te uiți? Notează. Așa nu vei uita nimic și nu vei confunda. Și nu vor fi probleme. Polina tăcea. În opinia ei, problema era foarte serioasă. Într-un an și 4 luni de căsnicie, femeia nu s-a simțit niciodată ca o gospodină în apartamentul soțului. Mai degrabă, nivelul ei în ierarhia domestică era aproximativ ca cel al unei mașini de spălat sau al unui aspirator. Chiar și un model sofisticat de aparat de cafea era considerat mai important decât Polina. Cel puțin, Igor se comporta cu acest aparat mult mai delicat decât cu propria sa soție. Polina, pe de altă parte, simțea că îndeplinește funcțiile de menajeră, bucătăreasă și femeie de serviciu. Înțelegând că vizita oaspeților era inevitabilă, Polina s-a întristat. Era prea simplu să-și imagineze cât de repede va fi criticată de quartetul bine organizat al familiei Korolev, din care nu a reușit să facă parte. Femeia nu avea nicio iluzie. Era puțin probabil ca ei, în sfârșit, să-i observe eforturile și străduințele. Chiar și fratele mai mic al soțului, adolescentul răsfățat și iubit, Alexandru, ca de obicei, în timpul întâlnirilor lor îi va face observații. Ori că creveții nu sunt suficient de condimentati, ori că chipsurile pe care le-a adus din magazin nu sunt cele corecte. Trebuia să fie cu gust de icre roșii, nu doar cu sare. Ori că ceaiul nu este suficient de îndulcit. Când Polina a observat cu voce tare că la vârsta lui de 16 ani poate să pună singur atâta zahăr cât are nevoie, mama soțului s-a repezit să-l apere pe băiat și a început să-i spună că o bună gospodină se străduiește întotdeauna să facă șederea oaspeților confortabilă, nu să-i lase să facă totul singuri. Cel mai supărător era că Igor nu s-a gândit să o apere pe soție și, chiar râzând, i-a dat fratelui mai mic sfatul, niciodată să nu faci ceea ce alții pot face pentru tine. Recomandarea amuzantă a făcut ca toți Korolev să râdă. Alexandru a promis să pună fraza ca statut pe rețelele sociale. Mama soțului zâmbea larg, iar tatăl îi făcea semn fiului cel mare cu degetul mare. Numai Polina se simțea tristă. Căci tocmai acest slogan, care se potrivea perfect, reflecta credința de viață a lui Igor de sigur. La muncă trebuia să-și îndeplinească atribuțiile de serviciu singur. Dar acasă, el practica cu succes acest moto, lăsând pe soție practic toate treburile. Ea organiza chiar și reparații minore. Când nu singură, atunci cu ajutorul profesioniștilor. Igor nu se băga niciodată în problemele casnice, iar Polina nu insista, doar ca să nu-l deranjeze pe soț. Plimbările la magazine au devenit, de asemenea, o obligație sacră a femeii, deoarece Igor protesta vehement împotriva livrării, temându-se că vor aduce produse de calitate proastă. Iar el, în mod constant, nu găsea niciodată timp să se ocupe de cumpărarea alimentelor sau era prea obosit. Asta însemna că din nou va trebui să care sacoșe grele, iar apoi să gătească, să facă curățenie și să servească chiar mai mult decât de obicei. Dar ceva s-a liniștit. Vocea soțului a smuls-o pe femeie din gândurile despre cât de repede va trebui să se învârtă ca un titirez pentru a-i face pe plac rudelor capricioase. Propune. Poate ai vreo idee originală? Desigur, au fost diferite în cei 1 an și 4 luni de căsnicie, dar astăzi Igor a depășit toate limitele. Fără să observe că soția nu a terminat încă cina, el insista. Ei bine, dacă nu ai nicio inițiativă, ia o foaie și un pix, sau deschide notițele în smartphone și notează ce trebuie cumpărat. Ține cont că pește mai bine nu iei din magazin, ci te duci repede la piață.
Fără să amâni pentru ultima săptămână înainte de anul nou, Polina bea ceai și făcea lista de cumpărături dictată de soț. Totuși, după ce el i-a întrerupt cina, smulgându-i dulceața din mână, a pus o întrebare neașteptată. Crezi că sunt o răbdătoare fără voință? Igor a strâmbat din nas. Oh, Polina, ce expresie! Înțeleg că ai crescut într-un mediu în care argoul rus merge mână în mână cu limbajul de pușcărie, dar poți să te abții în companie decentă. Și, în general, nu e cazul să te superi din cauza unei bomboane. Eu mă îngrijesc de tine, ca să-ți păstrezi silueta. Consideră-te pe tine, riscând pentru tine. Pronunțând această frază, Igor desfăcea încet ambalajul, iar la final a trimis bomboana în gură și a început să o mestec, arătând demonstrativ cât de bună este. Gesturile și sunetele pe care le făcea bărbatul, jucându-se, au umplut paharul răbdării femeii supărate. Polina a izbucnit brusc. Nu m-am supărat din cauza bomboanei. Vreau doar să-ți amintesc că sunt soția ta, nu servitoarea care trebuie să se mulțumească cu îmbrățișările de la masa stăpânului. Igor a zâmbit. Oh, ține-mă, 7. Uite cum ai început să vorbești. Trăiești pe tot ce e gata, se poate spune, ca la un resort, și te mai și indignezi. Na, ce fel de om ești? Mi-ai stricat complet dispoziția. Bărbatul a spălat bomboana cu resturile de ceai din cană și s-a îndreptat spre cameră, fără să se gândească să ajute la curățenie după cină sau să-și ceară scuze. În curând, sunetele jocului au ajuns la Polina, iar vasele murdare de pe masă au adâncit și mai mult tristețea. Își amintea cu cât entuziasm gătea înainte pentru soțul ei și încerca să-i răsfețe și pe rudele lui. Își punea toate eforturile, căuta rețete, experimenta, dar în schimb primea adesea reproșuri și observații răutăcioase. În plus, dacă înainte Igor o ajuta măcar puțin, chiar și spălând vasele după el, în ultima vreme nu se mai atingea de cârpa și detergentul. Sunetele jocului din cameră se intensificau. Femeia s-a întors la vizionarea comediei, încercând măcar să uite de scena neplăcută. Dar actorii mediocri și glumele necunoscute nu o distrăgeau de adevărul dur al vieții. Comportamentul lui Igor în seara aceasta nu era doar un semnal de alarmă pentru probleme, ci un clopot funebru pentru o familie fericită. Să mai suporte și să sper că Igor se va schimba era naiv. Pe ecran, adorabila Zina își anunța soțul inginer că îl părăsește, iar Polina s-a simțit brusc inspirată de exemplul eroinei de film. De fapt, chiar dacă va pleca de la Igor în neant, literalmente va fugi, viața ei nu va fi cu siguranță mai rea. Cel puțin, se va simți ca un om, nu ca o servitoare supusă. Polina a verificat imediat aplicația bancară pe smartphone-ul ei și a început să se simtă puțin mai bine. Era foarte convenabil că nu reușise să cumpere încă un cadou pentru soț, ci doar a făcut o precomandă. Pur și simplu minunat că vânzătorul a întârziat livrarea. Acum banii destinați achiziționării unui nou model de consolă și jocuri pentru aceasta o vor ajuta să reziste în primele zile și să închirieze un apartament. Femeia nu era străină de a fugi, iar acum circumstanțele erau chiar mai favorabile decât cu 3 ani în urmă. Atunci a părăsit cu grabă orașul natal, neputând suporta viața într-un apartament unde mama ei aducea constant noi candidați la soție. Câți au fost? Și să-i amintești pe nume e greu. O adevărată caleidoscopie de fețe. De la unii pretendenți, femeia a născut copii, iar în apartamentul cu 2 camere erau înregistrați 5 oameni. Mama ei și partenerii ei temporari ocupau dormitorul mare. Surorile ei vitregi și fratele mai mic aveau o cameră mai mică, unde abia se încadrau. Pe lista de asistență socială, familia nu era considerată defavorizată, deoarece stilul de viață nu era deschis marginal, iar copiii erau hrăniți, îmbrăcați și încălțați. Totuși, în opinia Polinei, aceasta era o neglijență a organelor competente. Când mama ei a început să aibă din nou burtă, fata s-a rugat. Ascultă, mamă, cere, în sfârșit, medicilor să-ți lege trompele. În această, să-i spunem așa, cameră de copii, suntem deja ca hamsiile într-un butoi. Și dacă mai aduci un bebeluș, va fi sfârșitul. Ai matca, așa că folosește-o. De ce întârzi? Bine, desigur, tu nu ai timp, îți organizezi viața personală, faci copii. Ca o pisică, cuvântul meu de onoare. Atunci a izbucnit o ceartă teribilă. Mama striga că Polina este o ființă nerecunoscătoare. Fata a ripostat că mai bine să fie așa, dar poate că va reuși să ajungă la rațiune. Înțelege, mamă, nu poți să ții un bărbat cu un copil. Cum nu înțelegi asta? Nu-ți ajung cei 4 copii ca să te convingi? Și nu te băga în viața mea personală, puștoaico, ai vrea să mă înveți. Da, dacă vreau, mai pot naște încă 4. După ce s-a certat urât, Polina, adunând câteva lucruri,
A plecat în orașul mare, unde l-a întâlnit pe Igor la doar 2 luni după prima întâlnire. Au avut o nuntă modestă, mai exact, au petrecut-o într-un cerc foarte restrâns de rude apropiate. Mama soțului, Kira Alexandrovna, era evident nemulțumită de nora ei, iar după ce mama Polinei a spus câte copii are, s-a strâmbat și mai tare. Nu, noua familie nu-i plăcea deloc. Femeia interacționa cu toți la sărbători cu o politețe impecabilă, nevrând să-i strice fiului dispoziția, dar apoi s-a răzbunat pe nora ei. Încercările de a-i face pe plac eșuau una după alta. Și tot ce făcea Polina era, în opinia Kirei Alexandrovna, greșit. Se pare că Igor a preluat stilul de comunicare cu soția de la mama sa. Foarte repede, totul a început să-l irite pe Igor, iar în exprimări nu se sfia. Polina a avut atât de multe speranțe legate de această căsătorie, dar în cele din urmă totul s-a redus la reproșuri nesfârșite din partea soțului și a rudelor sale. Ce să facă? Așa că a venit vremea să întoarcă și această pagină. Femeia a decis să se întoarcă în orașul natal, unde închirierea unui apartament era mult mai ieftină, având în vedere că, în timpul căsniciei, reușise să-și găsească un loc de muncă remote și nu era legată de un anumit loc. Și ar fi fost bine să-și viziteze mama și pe cei mai mici, căci nu se mai întâlniseră de la nuntă, doar vorbeau la telefon de sărbători, dar comunicarea era mai mult formală decât de familie. Umbra unei certuri urâte încă stătea între mamă și fiica ei cea mare. Luând decizia, Polina a închis laptopul, iar pe acesta, principalul ei susținător, l-a împachetat prima dată, împreună cu încărcătorul. În rucsac avea câteva lucruri, iar pentru restul avea nevoie de o geantă încăpătoare. Bine că iarna o încuraja Polina, adunându-și lucrurile. Pufos, blugi, pulovere calde, cizme voi îmbrăca, iar celelalte lucruri sunt chiar deloc voluminoase. Totuși, oricât de mult s-ar strădui femeia, starea ei de spirit era sumbră. A fost foarte surprinzător să descopere că nu are de fapt nimic de luat din apartamentul soțului. Și cum a fost posibil ca practic toți banii câștigați să-i fi cheltuit pe Igor și apartamentul lui? Polina a deschis smartphone-ul pentru a cumpăra un bilet prin aplicație. S-a uitat la cel mai apropiat timp de plecare și, după ce a gândit puțin, a ales un loc la partea inferioară a cupei. Poate că este mai scump decât un loc în compartiment, dar are dreptul să se răsfețe și să se asigure măcar un confort minim. Cu atât mai mult cu cât va trebui să călătorească toată noaptea și să ia o parte din ziua următoare. Apoi, femeia a rezervat online o cameră la un hostel din orașul natal și, pregătindu-se, a intrat în camera unde Igor juca. Bărbatul s-a întors cu o expresie foarte nemulțumită când soția l-a strigat. Reacția lui la vestea că Polina a decis să plece de la el a fost punctul final în viața lor de familie. Ei bine, pleacă. Ce mai ai de spus? Dacă ai decis, pleacă. Și nu te gândi că voi cădea la picioarele tale și te voi ruga să te răzgândești. Aici la tine stau la coadă aproape toate fetele. Și sunt fete care nu te-ar ajunge nici măcar în picioare. Dar tu nu ești de niciun folos, pentru că nu reprezinți nimic. Locul tău este în bucătărie, iar curățenia este limita abilităților tale. După ce a spus cuvinte jignitoare, bărbatul s-a întors la joc. Nici măcar nu s-a obosit să se despartă de soția care era deja aproape fostă. Polinei nu-i rămânea decât să părăsească liniștit apartamentul, care nu a devenit niciodată pentru ea un adevărat cămin. Deși decembrie abia începea să-și facă simțită prezența, pe străzile orașului se vedeau aici și colo decorațiuni de Crăciun. Dar nici aceste obiecte de sărbătoare nu o bucurau pe femeie. Gara a întâmpinat-o cu agitația obișnuită, iar după o așteptare nu foarte lungă, Polina își amenaja deja un adăpost temporar. Însoțitorii ei s-au dovedit a fi un cuplu de pensionari. Bărbatul și femeia s-au așezat unul lângă altul, în fața Polinei, și imediat, fără să aștepte plecarea trenului, au început să desfășoare pe mese mâncare neîmpăturită. Plăcinte, evident de casă, brânză topită în triunguri, ouă fierte. Călătoarea s-a prezentat cu căldură și a invitat-o prietenește. Eu sunt Vera Andrivna, acesta este soțul meu, Valentin Nicolaevici. Te invităm să te alături. Cu ce suntem bogați? Cum se spune, cu asta suntem bucuroși. Foarte plăcut să te cunosc. Mă numesc Polina. Îți mulțumesc pentru invitație. Dar nu-mi este deloc foame. Tocmai m-am ridicat de la masă. Ei bine, măcar încearcă o plăcintă, insista Vera Andrivna. Valentin Nicolaevici a spus soției în șoaptă. Vera, nu insista. De ce să te impui? Polina a fost recunoscătoare bărbatului, dar soția lui nu avea de gând să renunțe. Așa că, atunci când conductoarea a adus tuturor ceai, Polina a acceptat plăcinta și a mulțumit sincer Verei Andrivna. Femeia în vârstă s-a umplut de zâmbete, ascultând laudele aduse ei. După câteva opriri,
Când Polina și însoțitorii ei se pregăteau să se culce, ușa compartimentului s-a deschis și o femeie robustă, cu un fular de lână gri închis, aruncat pe un palton negru, a intrat. Ceva inefabil în aspectul ei evoca gânduri despre o trib de țigani nomazi, deși era îmbrăcată destul de obișnuit pentru vremurile moderne. Sub palton se aflau blugi și un pulover, evident tricotat manual cu împletituri complicate. Necunoscuta stătea, puțin aplecată, de parcă o durea spatele, iar vocea ei era surprinzător de liniștitoare, cu o ușoară răgușeală. Bună seara! Mă numesc Tamara. Deci, vom fi vecini. Vera Andrivna și Valentin Nicolaevici au răspuns liniștit și aproape în cor la salut. După soți, s-a prezentat și Polina. Tamara a privit-o cu o privire pătrunzătoare, dar deloc înfricoșătoare, și a început să vorbească. Polina, nu am reușit să obțin un loc la partea inferioară. Mă tem că dacă mă urc sus, nu mă vor mai putea aduna după planuri. A râs femeia, cerând. Te rog, cedează-mi. Valentin Nicolaevici a murmurat aproape inaudibil, apărarea dreptului Polinei de a călători pe locul pentru care a plătit. De fapt, locurile de la partea inferioară sunt mai scumpe. Tamara s-a întors către el și a răspuns. Așa este, stimate, doar că nu te rog pe tine și nici pe soția ta minunată să încedați, așa că nu e treaba ta să discutăm despre o plată suplimentară. Deci fraza a fost pusă într-un ton absolut calm și politicos, parcă dintr-o dată a adus un fior în compartiment. Femeia a întors din nou privirea ochilor ei căprui spre Polina și i-a spus. Dreptul tău, stimate călător, este adevărat și în ceea ce privește faptul că biletul pentru partea inferioară este mai scump și că nu am mulți bani la mine. Doar că a trebuit să plec urgent, așa că trebuie să cer. Ei bine, ce zici, îmi cedezi locul tău? Polina a eitat, dar nu mult, apoi a răspuns afirmativ. Fără probleme. Acum doar îmi voi pune lucrurile sus și poți să te așezi. Tamara a zâmbit, devenind dintr-o dată incredibil de fermecătoare. Ochii ei păreau să radieze o lumină caldă. Susținând și încurajând, a început să mulțumească. Oh, îți mulțumesc mult, fetiță. Să ai parte de tot ce e mai bun în viață, așa cum îți va fi mai bine. Nu am bagaje cu mine, așa că poți să nu îți mai rearanjezi lucrurile. Totuși, se pare că și tu ai părăsit locul unde ai locuit în grabă. Aproape că nu ai adunat nimic, iar lucrurile tale sunt puține. Banii pentru bunătatea ta, desigur, pot să-ți ofer, dar tu ești generoasă, bună și nu ești obișnuită cu mărunțișurile. În plus, văd că nu ai nevoie de bani, dar sfatul meu va fi mai valoros decât toate bogățiile lumii. Tamara s-a îndreptat și, mișcându-se neașteptat de repede, s-a așezat lângă Polina, atinând partea din spate a palmei ei și, întorcându-se flexibil astfel încât să o privească în ochi, a început să vorbească. Văd că nu prea crezi în ghiciri și nu voi încerca să te conving. Aș putea să-ți arunc cărțile, dar acum ești atât de vulnerabilă, încât ești ca o carte deschisă și e foarte ușor să te citesc. Pentru Polina, părea că totul din jur a încetat să existe. A rămas doar vocea bâlândă a ghicitoarei și ochii ei hipnotizanți, care o atrăgeau și păreau să o facă să privească în ei fără să se abată. Nu te îndrepți chiar acolo unde trebuie, fetiță, dar primul pas a fost făcut corect. Te întorci acasă foarte bine și la timp. Ești vital necesară acolo. Fără tine, cei de acasă nu se vor descurca. Acum, sarcina ta principală este să continui să mergi pe calea corectă. Du-te direct la mama ta când ajungi în orașul tău. 5 pietre vor atârna de gâtul tău. De modul în care te vei comporta cu ele depinde viitorul tău. Încrede-te în cel pe care îl consideri dușman, ajută-i pe cei care sunt și mai rău decât tine, iar destinul se va ocupa de fericirea ta. Totuși, chiar dacă va fi tentația de a te întoarce la cel care nu te apreciază, nu-ți croi drumul înapoi. Asta, desigur, poate fi spus și fără vreo revelație, dar trebuie să-ți amintești mereu de asta. Mergi înainte, fetiță, și nu te uita înapoi la trecut. Acolo nu sunt răspunsuri. Ghicitoarea a mângâiat ușor și a lăsat palma Polinei, apoi s-a întors către Vera Andrivna, care părea suspicioasă. Dar tu nu te teme, nici de mine, nici de ceea ce urmează. Fiica ta va ajunge în mâinile unui medic bun și totul va decurge excelent. Și, de asemenea, te vei împăca cu fiul tău. Este un băiat foarte bun. Și și-a ales o femeie bună ca parteneră. Doar că ea nu se deschide imediat în fața celor pe care nu îi cunoaște bine. Valentin Nicolaevici s-a animat și, atinând-o ușor pe soție cu cotul, a șoptit tare. Iată, îți spun că nu ai motive să vorbești de rău despre Maria. E o fată bună. Alexei al nostru, se vede că e îndrăgostit de ea până peste cap. Ochii Tamarei s-au întunecat.
Acum a devenit din nou aceeași. Exact așa cum a intrat în compartiment. S-a aplecat și părea că a îmbătrânit. Ghicitoarea s-a săturat, a căscat acoperindu-și gura, apoi a explicat. Îmi pare rău, mă voi întinde puțin, căci noaptea trecută aproape că nu am dormit. Lună plină. Călătorii au dat din cap. Iar Vera Andriivna a îndrăznit chiar atât de mult încât a sugerat. Tamara, încearcă să mănânci miere seara, dacă nu ai alergii. Uneori, o linguriță de ceai este suficientă pentru a îmbunătăți situația. Mulțumesc, a mulțumit Tamara. Valentin Nicolaevici a părăsit tacticos compartimentul, astfel încât soția sa și călătoarea să se poată schimba pentru somn. După ce pregătirile au fost finalizate, cunoscuți întâmplătorii, dorindu-și noapte bună, s-au așezat să doarmă. Polina, cedând locul ei Tamarei, s-a așezat pe raftul de sus și, în ciuda temerilor de a se confrunta cu insomnia, a adormit ușor în lumea viselor. Cadrul colorat uimitor al viselor se schimba ca un caleidoscop vesel, iar când a deschis ochii dimineața, femeia a simțit că se apropie un eveniment important, cu adevărat crucial. Polina a privit în jos, dar nu a văzut-o pe Tamara în compartiment. Lenjeria de pat de pe raftul de jos nu era nici ea. De fapt, nimic nu indica faptul că cineva a dormit în acel loc. Parcă întâlnirea cu ghicitoarea și cu cuvintele ei ciudate nu avusese loc deloc. Tânăra femeie a coborât cu grijă și a părăsit liniștit compartimentul pentru a efectua proceduri de igienă. Când s-a întors, s-a întâlnit cu Valentin Nicolaevici și Vera Andriivna la ușa compartimentului. Soții i-au urat Polinei o dimineață bună și i-au spus că trenul va ajunge la stația lor în aproximativ o oră. Practic, tot timpul până la despărțire, călătorii au discutat despre călătoarea de ieri. Vera Andriivna s-a scuzat. Oh, Polina, sincer, prima dată când m-am trezit, m-am grăbit să verific dacă toate lucrurile noastre sunt la locul lor. E rușine, desigur, dar stereotipurile mele sunt atât de puternice. Desigur, ieri am fost foarte impresionată de abilitățile Tamarei, căci ea pur și simplu nu putea ști că fiica noastră are nevoie de o operație, iar fiul a adus acasă o fată care nu îmi place. Chiar dacă este o coincidență, nu este posibil să fie atât de precise. Așa că, fără voie, poți crede în toate aceste preziceri. Valentin Nicolaevici nu și-a exprimat opinia despre ghicitoare, iar Polina a împărtășit cu sinceritate cu călătorii care erau deschiși la confesiuni. Totul mi s-a părut o viziune. După un mic dejun rapid, călătorii, urmând impulsului sufletesc, și-au schimbat numerele de telefon. Soții i-au făcut cu mâna Polinei Spirona, iar restul drumului ea a călătorit în singurătate mândră, încercând să descifreze prezicerile ghicitoarei. Orașul natal a întâmpinat femeia cu un vânt puternic, aruncându-i în fața acele ascuțite ale fulgilor de zăpadă. Polina a vrut să se cazeze la un hostel și abia apoi să meargă la mama ei, dar și-a amintit de prezicerile Tamarei și, deși era mai puțin convenabil, s-a îndreptat spre apartamentul în care și-a petrecut copilăria. Fără a fi zgârcită, femeia a comandat un taxi și, mirându-se de contrastul dintre orașe, care nu erau atât de departe unul de celălalt, a privit pe fereastră. Străzile și magazinele cunoscute treceau pe lângă geam, iar Polina observa cu tristețe că aici timpul părea să-și încetinească alergarea, fără a aduce vreo schimbare. Taximetristul se plângea fără răutate de idioții care circulau pe drumuri, de drumurile în sine și de cei care nu se ocupau deloc de reparațiile lor. Dar, observând că pasagera nu intenționează să susțină conversația, a tăcut și a dat drumul la radio. Când, pe melodiile de petrecere, Polina a ajuns acasă, inima ei a fost apăsată de o anxietate grea. Cheia s-a întors ușor în broască, iar când femeia a intrat în apartament, a fost întâmpinată de mirosuri neplăcute de mâncare arsă și haine murdărite cu excrement, care nu puteau fi mascate nici măcar de mirosul puternic al clorului. Mama, sunt acasă, a anunțat Polina încet, temându-se să nu o trezească pe cea mai mică soră, Ecaterina, de 2 ani. În răspuns, din camera copiilor a apărut Daria, de 14 ani, plângând, a tresărit din tot corpul, fie de surpriză, fie de bucurie, și a alergat să o îmbrățișeze. Din discursul incoerent și întrerupt de plâns, Polina a înțeles că s-a întâmplat o nenorocire. Dar care anume, nu putea să își dea seama. Desigur, nu mai putea fi vorba de a locui la un hostel. Trebuia să fie acasă, cu familia, pentru a împărtăși nevoile. Punând geanta și rucsacul pe podea, femeia a dus-o pe soră la bucătărie, forțând-o să bea un pahar cu apă și să se spele cu apă rece. După ce Daria s-a mai liniștit, sora mai mare a rugat-o cu bâlândețe. Acum spunem, dar fără lacrimi, căci altfel nu pot înțelege nimic. Fata a suspinat și a început o poveste complicată. Când mama a fugit de la noi cu un alt bărbat, lăsând-o pe Ecaterina, totul a devenit foarte greu.
Bine că noi, Olga și Tania, mâncam la școală, iar Oleg se hrănea la grădiniță. Mama a abandonat totul, ne-a certat pe toți, chiar m-a lovit, ne-a numit paraziți, a spus că ne-a stricat toată viața. Șocată, Polina tăcea, mușcându-și buza și învinovățindu-se pentru că nu a sunat acasă mai devreme și nu a aflat cum trăiesc mama și copiii, și o mângâia ușor pe spate pe soră. Daria continua să povestească despre ce s-a întâmplat. Acum 2 luni, mama l-a adus pe Gheorghe în apartamentul nostru. Mie nu mi-a plăcut de la început. E frumos, dar se vede că e obraznic, cu ochii care se uită în toate părțile, iar privirea lui e ca un raze X, se străduia să pară bun. Ne aducea tot felul de bunătăți, ciocolată, chipsuri, bomboane, fructe. Mama a devenit fericită. Spunea că în curând ne vom muta într-o casă minunată, unde fiecare va avea camera lui. Ne zâmbea, a devenit din nou bună. Se plimba mult cu Gheorghe și Ecaterina. Noi, proștii, credeam că acum totul se va îmbunătăți, dar totul a devenit și mai rău. Daria a suspinat din nou și, ștergându-și lacrimile de pe ochii umflati, a trecut la partea cea mai înfricoșătoare și ciudată a poveștii sale. Cu o săptămână în urmă, mama a spus că va merge în weekend să se întâlnească cu familia lui Gheorghe. A cumpărat cadouri pentru ei, și-a făcut coafura, manicura, a purtat o rochie nouă. L-a lăsat pe Ecaterina acasă, sub supravegherea noastră, și a promis că se va întoarce repede. În prima zi după plecare ne-a sunat, ne-a întrebat cum ne descurcăm. Vocea ei era calmă, a promis că se va întoarce până luni. Apoi, a doua zi, mi-a trimis un SMS, spunând că familia lui Gheorghe a primit-o foarte bine și că a fost convinsă să rămână la ei. Polina a clătinat dezaprobator din cap. Oh, ce glumă! De ce nu mi-ai spus? Cum v-ați descurcat aici? Suntem străini? Și dacă nu aș fi venit astăzi pe neașteptate, ai fi tăcut ca o partizană. Observând că sora ei era pe cale să plângă, Polina a încercat să oprească fluxul de reproșuri. Nu te cert, chiar mă minunez că ai preluat responsabilitatea pentru toți. Dar cum mergi la școală? Cu cine rămâne Ecaterina? Daria, cu capul plecat, a recunoscut. Nu merg la școală. A trebuit să mint că sunt bolnavă și să stau cu Ecaterina. Am așteptat mereu un telefon de la mama, dar după primul SMS, comunicarea s-a redus exclusiv la mesaje. Oricând am sunat, telefonul mamei era tot timpul inaccesibil. Așa că Olga și Tania îl duc pe Oleg la grădiniță, iar eu încerc să mă descurc cum pot și să am grijă de cea mică. Iar seara, cineva dintre noi, uneori toți împreună, îl luăm pe frățior. Mie mi iese totul foarte prost. Ca și cum, pe deasupra, s-a stricat și mașina de spălat. Astăzi, terciul s-a ars, din mâncare au rămas doar cereale, iar Oleg cere dulce. Și educatoarea lui a început să se plângă ieri că nu își vede mama de prea mult timp și că trebuie să facem contribuții pentru decorarea grupului. Am căutat peste tot, dar nu am găsit bani, a precizat Polina. Dar ai verificat în ascunzătoarea mamei din spatele dulapului? Am verificat și am spus. E gol acolo. După aceste cuvinte, fata, care se străduia din răsputeri, a început din nou să plângă, iar Polina a trebuit din nou să o liniștească pe soră. Daria, gata, nu mai plânge. Toate problemele le vom rezolva. Cu speranță, privind-o pe sora mai mare, Daria a întrebat. Polina, draga mea, mă vei ajuta să o găsim pe mama noastră? Bineînțeles. Dar va trebui să mergi la școală, ca să nu apară întrebări de la doamna Porc. Altfel, va plânge că educația este munca ta principală și nu trebuie să o tratezi cu indiferență. Daria a zâmbit timid în răspuns la intonația parodiată a învățătoarei. Polina a îmbrățișat-o strâns pe soră și i-a expus planul pentru acțiunile viitoare. În general, acum așteptăm fetele, luăm pe Ecaterina și mergem la magazine pentru alimente și o mașină de spălat. Ne întoarcem, iar în timp ce voi luați prânzul, eu voi merge la secția de poliție și voi depune o plângere pentru dispariția mamei. Daria s-a agitat. Ochii ei s-au umplut din nou de lacrimi, iar ea a întrebat neliniștită. Pola, nu ne vor lua la orfelinat? Nu vreau să cresc acolo, ca mama. Și vecina de dedesubt mi-a dat deja de înțeles că din cauza zgomotului și alergăturii de seară, ar fi bine să ne trimită la asistență. Polina a îmbrățișat-o pe soră și a promis. Nimeni nu ne va trimite nicăieri. Nu te teme. Eu sunt deja majoră. Totul va fi bine. Vom pune puțin ordine și nicio câine nu ne va deranja. În general, nu avem timp de stat. Hai să ne ocupăm puțin de treburile noastre, iar tu îmi vei povesti tot ce știi despre acest Gheorghe. Daria a suspinat. Ei bine, de fapt, în afară de nume, nu știu nimic altceva. Dar are vreo trăsătură specială?
Nu, doar că e drăguț, cu mustață și, așa, cam cu barbă, iar când zâmbește, îi apar gropițe pe obraz. Nici măcar nu m-am gândit să-l fotografiez. Cerându-i lui Daria să o ocupe pe Ecaterina, care nu o cunoștea deloc pe sora ei mai mare, Polina a început să facă curățenie, gândindu-se că trăsăturile lui Gârghe păreau să fie ușor transformabile. Odată, și mustața cu barba pot fi îndepărtate, schimbându-i aspectul. Suflând, femeia a început cu spălarea hainelor murdare, apoi a frecat o oală arsă. Nu a reușit să verifice produsele rămase, căci Olga și Tania s-au întors de la școală. După o plimbare plină de evenimente prin magazine, Polina, așa cum planificase, s-a îndreptat spre poliție. Nu foarte dornic, dar ofițerul de serviciu a acceptat totuși plângerea, iar apoi, simțind compasiune pentru vizitatoarea supărată, a sugerat: puteți contacta și o echipă de căutare, uneori este mai eficient. Polina, aflată în mijlocul problemelor, nu avea timp să se gândească la cearta cu Igor și la prăbușirea familiei sale. Nici măcar nu avea timp să depună o cerere de divorț. La 21 de ani, femeia avea în grijă 4 surori și un frate. Și, deși Daria și Olga, de 10 ani, erau deja ajutoare adevărate, trebuia să aibă grijă de ei, de prima clasă Tania, de Oleg și de micuța Ecaterina. Femeia se străduia din răsputeri. O nouă problemă era destul de previzibilă, dar totuși a fost o descoperire neplăcută pentru Polina. Din cauza că nu mai rămânea timp pentru muncă, veniturile au devenit sărace, iar rezervele de bani s-au terminat aproape complet. Aproape o săptămână după despărțire, Igor a sunat-o pe Polina. Judecând după voce, nu era complet treaz. Ei bine, am glumit și e suficient. Întoarce-te, Polina. Mi-e dor de tine. Și am înțeles totul. Voi reduce pretențiile față de tine. În general, hai să vii. E plictisitor și singur fără tine. Polina nu s-a lăsat convinsă de rugăminți și i-a spus bărbatului: caută o altă sclavă. Igor, nu mă voi întoarce la tine. Cu atât mai mult, că acum trebuie să rezolv probleme mai importante. Înțelegând că rugămințile lui nu aduc rezultate pozitive, Igor a început să înjure, iar femeia a blocat cu plăcere numărul lui. O nouă încercare de a-și aduce înapoi soția fugită a fost făcută cu o săptămână înainte de anul nou, a sunat de pe un număr necunoscut și a cerut bâlând: ei bine, Polina, destul cu supărarea, întoarce-te. Ai stat acasă și e suficient. Mai este puțin timp pentru a pregăti totul pentru primirea oaspeților. Întoarcerea ta va fi cel mai bun cadou pentru mine. Igor, ți-am spus deja că nu mă mai întorc la postul de sclav acasă. M-am săturat. Dacă se poate, depune tu cererea de divorț. Nu am timp pentru asta. Polina a încheiat conversația, auzind-o pe Ecaterina plângând, și a alergat să o liniștească. Puțin mai târziu, abia ce reușise să o distragă pe sora mai mică, a sunat soacra. Polina a ezitat puțin, dar totuși a răspuns: bună ziua, vă ascult, Kira Alexandrovna. Soacra vorbea cu o voce calmă și uniformă, deși, cel mai probabil, acest ton îi era greu de obținut. A fost suficient, Polina. Igor s-a consumat complet și chiar a declarat astăzi că sărbătoarea de anul nou este anulată, pentru că ai fugit de acasă. Vreau să-ți atrag atenția că oamenii bine crescuți nu se comportă așa. Sau ai apărut în relații noi, așa cum suspectează fiul meu? În acest caz, ar fi mai cinstit să recunoști totul și să divorțezi. Igor a spus că te referi la lipsa de timp, dar asta este pur și simplu nepoliticos. Ar fi trebuit să vii, să discutăm calm, să decidem ce să facem mai departe. Polina, care era agitată din cauza incertitudinii în legătură cu soarta mamei, nu a mai rezistat. Știți ce, Kira Alexandrovna, nu te lua de rolul lui Dumnezeu și nu judeca acțiunile altora. Nu am timp pentru discuții și nu mă voi întoarce la fiul tău. Mama mea a dispărut, iar toate încercările de a o găsi se termină în impas. Așa că să lase Igor să-mi facă ultima favoare și să se ocupe de tot astfel, încât să nu fiu nevoită să mă duc în orașul vostru. Probabil, simțind durerea reală în cuvintele nurorii, Kira Alexandrovna și-a îndulcit brusc vocea. Ei bine, Polina, spune mai multe, când și în ce circumstanțe a dispărut Dina Sergivna. Ce te interesează pe tine detaliile? A răspuns Polina, complet nepoliticos, dar soacra, parcă neobservând nepoliticos, a repetat: spune-mi tot ce știi. Înțeleg că probabil mă consider dușmanul tău. Dar, de fapt, nu ți-am dorit niciodată rău și nu îți doresc. Vorbește, Polina, iar eu voi încerca să văd cum pot ajuta. În timp ce Kira Alexandrovna își rostea discursul, o amintire a cuvintelor ghicitoare i-a străbătut-o pe Polina. În plus,
Polina era deja atât de aproape de un grad de disperare încât era gata să se agațe de orice, chiar și de cea mai iluzorie șansă de a afla unde se află mama ei. Soacra, ascultând cu atenție tot ce putea să-i spună nurorii, a recunoscut: "Nu voi minți că cazul Dinei Sergivna este simplu, dar voi încerca să găsesc informații suplimentare. Din fericire, am rămas în relații cu persoane din domeniul respectiv. Înțeleg că cuvintele mele acum nu înseamnă mare lucru pentru tine, dar trebuie să te ții tare, Polina. Nu trebuie să te predai și să-ți lași capul jos, pentru că acum ești sprijinul principal pentru surorile și fratele tău. Îi voi explica lui Igor totul, așa că nu te îngrijora, nu te va deranja. Totul, la revedere." După ce s-a despărțit de Chira Alexandrovna, Polina a suspinat. Din nou, ghicitoarea a avut dreptate. Soacra, pe care o considera dușmană, a întins brusc o mână de ajutor. O femeie strictă, intolerantă la greșeli, s-a dovedit a fi umană și sensibilă la durerea altora. Aceasta a fost o adevărată revelație pentru Polina, iar vecina nemulțumită, care locuia la etajul de dedesubt, a adus o surpriză neplăcută. Ea și-a îndeplinit amenințarea, iar în plus față de toate neplăcerile, în apartamentul în care Polina și cei dragi încercau să creeze o atmosferă de sărbătoare de anul nou, a venit o comisie din partea organelor de protecție a copilului. Aceasta a fost o lovitură foarte grea și o încercare aproape insuportabilă. Femeile străine s-au comportat atât de nepoliticos, încât Polina s-a abținut cu greu să nu le alunge. În schimb, micuțul Oleg, care nu învățase încă să-și ascundă emoțiile, a spus cu voce tare tot ce credea. "Nu le-am invitat să plece." Daria, înțelegând că situația se îndreaptă într-o direcție foarte neplăcută, l-a dus cu bâlâândețe pe fratele mai mic în cameră, promițându-i că se va juca cu el. Iar Polina a încercat să atenueze incidentul. "Îmi pare rău pentru fratele meu, el nu este încă foarte educat. Înțeleg că aceasta este munca voastră, dar vă rog să fiți indulgente. Ne este greu acum, dar ne străduim să ne descurcăm și, îndrăznesc să vă asigur, totul merge bine. Toți sunt hrăniți, îmbrăcați curat, așa cum puteți vedea, în frigider avem și mâncare, și piure cu chiftele." Comisia, după ce a inspectat camerele, a verificat și bucătăria. Polina, observând expresiile fețelor celor care verificau, încerca în zadar să ghicească la ce concluzii au ajuns și își răsucea nervos marginea tricoului. În cele din urmă, femeia principală din comisie a spus cu reticență: "Bine, vedem că te străduiești. Nu există motive obiective pentru a lua copiii. Dar aveți grijă, vecina dumneavoastră este o femeie foarte activă. Încercați să convingeți surorile și fratele că trebuie să se comporte mai liniștit. Familia dumneavoastră este acum sub observație. Vă mulțumim! La mulți ani cu ocazia anului nou! Sănătate și prosperitate!" a spus Polina și s-a grăbit să închidă ușa după vizitatorii neplăcuți. Copiii speriați, inclusiv cea mică, au ieșit din cameră în hol și au început să o îmbrățișeze pe sora mai mare. Polina i-a mângâiat și le-a promis: "Nu vă faceți griji, ne vom descurca cu toate. Suntem o echipă. Doar trebuie să ne comportăm mai liniștit, astfel încât vecinii să nu aibă motive să se plângă de familia noastră. E clar pentru toată lumea?" Copiii au dat din cap în semn de aprobat. Chiar și Ecaterina, imitându-le pe surorile mai mari și pe frate, a repetat acest gest înțeles fără cuvinte. 3 zile mai rămăseseră până la sărbătoare. Tania era deja în vacanță, iar Daria și Olga încă mergeau la școală, deși nu mai erau cursuri propriu-zise. Notele pentru trimestru fuseseră deja date, iar teme noi nu se mai studiau. Polina pregătise tuturor suveniruri, având în vedere bugetul modest, dar înțelegea perfect că cel mai bun cadou va fi întoarcerea mamei. Totuși, nu au venit vești pozitive nici din poliție, nici din partea echipei de căutare, nici de la soacră. De câteva ori, Polina a fost invitată să facă identificări, dar, din fericire, necunoscuții nu erau mama ei. Lăsându-i pe cei mici acasă, femeia mergea la gări pentru a interoga personal casierii, femeile de serviciu și alți angajați, dar fără rezultat. Așteptarea veștilor era epuizantă. De anul nou, minunea nu s-a întâmplat, deși Polina știa exact ce dorință și-au pus surorile și fratele ei. Decepția față de absența celui mai iubit om a fost evidentă atunci când, în loc să sune la ușă, a venit coordonatorul echipei de căutare. Mihail, din proprie inițiativă, a vizitat femeia care l-a tras prin grija ei neobosită față de copii și a adus în dar fructe pentru masa de sărbătoare. Dintr-o dată, Daria, văzând punga, a început să plângă și a fugit în cameră. Polina abia a reușit să obțină de la sora ei informații despre faptul că fata a avut asociații neplăcute. "Înțelegi, Polina, acest Gheorghe, din cauza căruia,
Sunt sigur, mama a dispărut, aducea fructe exact în astfel de pungi. Mihail, auzind fără voie mărturisirea Daria, s-a îngrijorat. Asta ar putea fi un fir de legătură. Aceste pungi, cât știu eu, nu sunt foarte răspândite, rețeaua de magazine nu este foarte mare și putem încerca să dăm de urmă acestui gârghe neobișnuit prin acest fir. După ce s-a despărțit repede, bărbatul a plecat, oferind speranță celorlalți pentru un rezultat fericit al situației. Femeia, așa cum fusese convenit cu soacra, i-a comunicat despre o nouă piste, iar Kira Alexandrovna a reacționat imediat. Excelent! Voi transmite informația acolo unde trebuie. O fărâmă de speranță a început să răsară, dar mama cu mulți copii nu s-a întors acasă și în ajunul sărbătorii cu numele paradoxal de anul nou vechi. Kira Alexandrovna a sunat la Nuroră mai aproape de februarie și a anunțat. Polina, te rog, nu te îngrijora. Se pare că mama ta a fost găsită. Ea este acum în spital într-un alt oraș și trebuie câteva zile ca să-și revină puțin și să se trateze. Îți mulțumesc foarte mult, Kira Alexandrovna, spunea Polina, iar din ochii ei curgeau lacrimi. Ei bine, nu plânge, a cerut soacra. Simt că plângi. Ștergeți lacrimile, îți voi trimite adresa. După ce a primit informația de la soacră, Polina a contactat coordonatorul și i-a comunicat vestea bună. Mihail a avertizat. Tu, în principal, acum liniștește-te, voi veni peste 15 minute și vom merge împreună la acest spital. Între timp, gândește-te cui să încredințezi copiii, căci din diverse motive, probabil, va trebui să ne întârziem. Polina a fost foarte recunoscătoare coordonatorului căutării mamei sale atât pentru sfat, cât și pentru disponibilitatea de a merge împreună cu ea în alt oraș. Femeia nu a vrut să le ofere speranțe celor mici, dar Daria a ghicit motivul pentru care sora ei mai mare se pregătea atât de urgent să plece și, în secret, a întrebat. Spune-mi, te duci la mama? Sper, Daria, sper foarte mult. Kira Alexandrovna a spus că, după toate semnele, mama noastră a fost găsită, dar eu mă tem foarte tare să nu o de ochi. Ascultă, nu este exclus să mă întorc mâine. Poate ar trebui să cer pe cineva să stea cu voi peste noapte? Nu e nevoie, Polina, nu te îngrijora, ne descurcăm, a răspuns Daria, foarte matur. Olga și Tania mă vor ajuta cu cei mici. Vom lua cina cu paste, ne vom culca de vreme, iar mâine dimineață te vom aștepta cu vești bune. Surorile s-au îmbrățișat, iar în acel moment telefonul Polinei a sunat. Mihail a anunțat că a ajuns și așteaptă la intrare. Pe drum, în adâncul sufletului femeii, o neliniște se răspândea ca o pată întunecată. Poate că este o greșeală și în loc de mama, în acel alt oraș va fi o străină. Totuși, temerile s-au dovedit a fi nefondate. Slabă, palidă, cu vânătăi și zgârieturi, dar pe patul de spital se afla mama Polinei. Polina, îmi pare rău, cred că i-am dezamăgit pe toți, a plâns Dina. Doamne, cât de proastă sunt! M-au păcălit ca pe o fetiță. Nu mai speram să văd pe niciunul dintre copiii mei. Totul e bine, mama, liniștește-te. Acum totul este în urmă. Acum voi întreba doctorul când te vor putea externa și mă voi întoarce imediat. Din fericire, starea Dinei nu a ridicat îngrijorări din partea medicilor și în aceeași zi, cedând insistențelor plângăcioase ale Polinei, mama cu mulți copii a fost externată, astfel încât să poată îmbrățișa cât mai repede copiii ei. Mama și fiica s-au așezat pe banchetele din spate, iar Mihail a condus cu grijă mașina pe drumul de întoarcere. Dina, care era măcinată de un sentiment de vinovăție, a început să-i povestească Polinei. Știi, toate acuzațiile pe care le-ai adus vreodată în adresa mea sunt complet justificate. Relația noastră cu Gheorghe la începutul cunoașterii era ca o poveste. Eu, în ciuda numărului mare de copii și a experienței de viață, am fost naivă și am crezut că se va căsători cu mine. M-am dus cu bucurie să mă întâlnesc cu familia lui. Am planificat ce și cum voi spune. Visam la fericirea feminină, iar Gheorghe îmi repeta că sunt extraordinară. Aha, exact, o proastă extraordinară. Gheorghe era atât de grijuliu, mi-a adus o ceașcă de cafea la benzinărie. Am făcut câteva înghițituri și parcă m-am leșinat. M-am trezit într-o pivniță, amenajată ca un atelier de croitorie. Nu aveam niciun cadou pe care l-aduceam cu mine, nici smartphone-ul meu. M-am uitat în jur, încercând să nu-mi pierd calmul, dar nu am observat nimic bun. În pivniță erau urme ale prezenței altor oameni. În colț, în spatele unui paravan, era amenajat ceva asemănător unei toalete. Am reușit să găsesc o sticlă cu apă, dar am fost singură în acea pivniță câteva zile. Apoi, mi-au aruncat o altă victimă a naivității.
Povestea ei era foarte asemănătoare cu a mea, cu mici modificări. Gârghe a venit în a doua zi a captivității mele, când deja mi-era foame groaznic. Mi-a spus că dacă eu și prietena mea în nenorocire ne vom comporta bine, vor vorbi cu noi normal. În mod specific, mi-a explicat că valorez chiar mai puțin decât praful de pe podea și că, dacă vrea, mă poate elimina cu ușurință. Nimeni nu mă va căuta și nu va face eforturi să mă găsească. Copiii mei nu vor fi ascultați, chiar dacă vor striga pe toate colțurile că mama lor a dispărut. Ce contează? Ce fantezii au ei? Așa că nu ne rămânea decât să coasem ceea ce ne vor ordona și să sperăm la o întâmplare fericită. Polina a dat din cap. Da, cam așa a fost. Daria se temea și ea să te caute prin poliție, pentru că primea mesaje SMS cu notificări că totul este în regulă cu tine și se temea să nu se facă de rușine în fața autorităților de protecție a copilului. O fată isteață, Daria. Și este foarte bine că s-a adresat ție pentru ajutor. Gheorghe avea o tehnologie bine pusă la punct. Lui și complicilor săi le trebuiau muncitoare puternice, iar de îndată ce cineva înceta să coasă repede, o eliminau imediat, iar pe locul eliberat căutau o nouă victimă. M-au ținut în frică, spunând că Gheorghe știe adresa mea și programul de viață al copiilor mei. Nu puteam risca sănătatea lor. Un ofițer care a participat la eliberarea mea mi-a șoptit încet că eu și partenera mea în nenorocire am avut noroc. Se pare că deja eram practic condamnate, și doar necesitatea de a îndeplini o comandă mare pentru confecționarea de suveniruri personalizate ne-a salvat de eliminare. Desigur, nemernicii numeau afacerile lor întunecate de rotirea personalului. Gheorghe mințea că angajatele subterane sunt mutate dintr-un loc în altul. Dar nu era greu să-ți dai seama că cele care nu mai erau pe placul lor erau eliminate fizic. Am avut foarte mult noroc, a spus ofițerul, că cineva a reușit să ia în serios căutările mele. Mă mândresc cu tine, fiica mea. Ai arătat o determinare supraomenească. Nu eu, mama, a recunoscut Polina. Soacra mea m-a ajutat. Kira Alexandrovna a folosit niște relații ale ei și datorită ei și observației Daria, totul s-a aranjat corect. Uite! S-a mirat Dina, mi s-a părut întotdeauna că Kira Alexandrovna crede că fiul ei a făcut o mare greșeală că s-a căsătorit cu tine. Probabil că așa este, a constatat trist Polina. În sensul că are dreptate. Cu toate acestea, tocmai Kira Alexandrovna a promovat căutările. Sunt pur și simplu fericită că ești acum lângă mine. Dina a început să ceară iertare pentru o ceartă veche. Dar fiica ei a întrerupt-o. Totul, asta este deja în trecut și nu contează. Cel mai important este că acum ești cu noi. Dina, obosită, a început să plângă, iar Polina a cerut. Nu, copiii trebuie să te vadă într-o stare bună. Toți s-au îngrijorat atât de mult. Întâlnirea Dinei cu fiicele și fiul ei a fost atât de emoționantă, încât chiar și Mihail, care a văzut multe finaluri ale căutărilor, atât fericite, cât și tragice, a fost profund emoționat. La scurt timp după acest eveniment fericit, Igor a venit la Polina pentru a se împăca. Dar întâlnirea nu a decurs deloc conform scenariului său. Așa cum a sfătuit ghicitoarea, femeia nu avea de gând să se întoarcă la un bărbat care a devalorizat toate eforturile ei. Alegând cu grijă cuvintele, ea a recunoscut. Știi, Igor, este foarte bine că ne-am certat. Dacă nu ar fi fost asta, cine știe cum s-ar fi desfășurat totul. Îți sunt foarte recunoscătoare și ție, și în special Kirei Alexandrovna. Înțeleg perfect că ea a fost împotriva mea și, cel mai probabil, avea dreptul deplin să facă asta. Dar nu voi uita niciodată că ea a oferit ajutor real în căutările mamei mele. Ei bine, hai să ne împăcăm, acum că totul s-a aranjat, a propus bărbatul. Totuși, Polina a dat din cap negativ. Dacă te gândești bine, vei înțelege și tu că cea mai bună recunoștință pentru mama ta este să te eliberezi. Noi suntem prea diferiți. De la mine ai nevoie nu de dragoste, ci de confort. Acesta va fi asigurat de aparatele electrocasnice. Cererea de divorț, cu toate aceste neliniști, nu am depus-o, dar astăzi voi corecta această greșeală. Sper că nu vei pune obstacole. Nu avem copii, nu am cumpărat nimic de valoare și nu voi pretinde la nimic, așa că hai să ne despărțim cât mai pașnic posibil. Încăpățânatul Igor a fost nevoit să accepte argumentele Polinei, iar în curând căsătoria lor s-a încheiat. Cu toate acestea, femeia a continuat să comunice cu fosta soacră, iar relația lor a fost mult mai caldă decât atunci când erau doar rude. Polina a rămas să locuiască cu cei dragi ai ei, deși Mihail îi propusese de mult să se mute la el. Totuși, femeia, care a fost deja arsă de prima căsătorie, nu se grăbea și încerca să explice.
Ești foarte bună și îmi placi mult, dar sunt sigură că înainte de un pas atât de important, trebuie să ne cunoaștem mai bine. Mihail a zâmbit larg. Și eu te cunosc deja. Ai avut grijă de surioarele și frățiorul tău și i-ai susținut în cea mai dificilă perioadă. Și asta valorează mult. Probabil că m-aș fi pierdut complet dacă ar fi trebuit să mă confrunt cu o astfel de problemă. 5 copii în îngrijire. Nu-ți subestima talentele, Mihail, a răspuns Polina. Eu mă minunez de abilitățile tale organizatorice. Așa să te raportezi la necazul altuia nu poate oricine. Iar eu am o situație complet diferită. Aceștia sunt copii mei. Cum aș fi putut să-i abandonez? Cu toate acestea, datorită perseverenței lui Mihail, relația lor cu Polina s-a dezvoltat treptat. Dina, care după incidentul neplăcut s-a concentrat asupra copiilor și a încetat să-și mai organizeze viața personală, i-a sfătuit fiicei să nu-l piardă pe Mihail. Un astfel de bărbat este bun. Oh, mama, la începutul cunoașterii și căsătoriei cu Igor, și eu l-am considerat bun. Numai că totul s-a încheiat cu un eșec, iar eu nu vreau să repet asta. Și, în general, acum nu este momentul pentru asta. Trebuie să ducem la bun sfârșit cazul tău de răpire, altfel nu vom putea trăi liniștiți. Datorită mărturiilor detaliate ale Dinei, activitatea criminală a lui Gheorghe și a complicilor săi a fost suspendată. Banii pe care escrocul a reușit să-i fure din ascunzătoare i-au fost restituiți. Deși suma nu a fost foarte mare, dar mai valoroasă a fost restabilirea justiției. La inițiativa Polinei, Dina, folosind capitalul matern, a reușit, la un an după răpirea ei, să îmbunătățească condițiile de locuit, alegând un apartament mai mare, aproape de cel vechi. Acum copiii aveau confort, nici măcar nu a fost nevoie să schimbe școala și grădinița. Dina și-a dedicat tot timpul familiei, dar a împins-o cu grijă pe Polina către o relație cu Mihail. El a tot făcut cercuri în jurul tău timp de un an, iar tu tot nu te decizi. Te vei sătura, îți va lua un bărbat, în timp ce tu te gândești. Neștiind ce să facă, Polina a cerut sfatul Chirei Alexandrovna, cu care a păstrat legătura de la distanță. Spre surprinderea ei, fosta soacră a susținut punctul de vedere al Dinei. Desigur, nu îți va fi ușor să crezi din nou în sinceritatea sentimentelor, dar, după părerea mea, este timpul să-ți deschizi inima. Ceea ce s-a întâmplat cu Igor nu contează. Mihail este un bărbat complet diferit. Mergi înainte, fata, și nu te uita înapoi la trecut. La aceste cuvinte, Polina a tresărit. Exact așa, cuvânt cu cuvânt, o sfătuise ghicitoarea. Era ceva mistic în asta, iar tânăra femeie a decis că într-adevăr este timpul să se îndrept spre o nouă fericire. Mihail a fost incredibil de fericit când Polina nu a respins propunerea lui, ci a răspuns afirmativ. Cuplul a decis să sărbătorească nunta în familie, în apartamentul Dinei, iar Chira Alexandrovna a fost invitată de onoare. În timpul unei sărbători plăcute, au fost exprimate urări frumoase, iar surorile și fratele miresei au cântat o melodie emoționantă. Polina era fericită și, ieșind să respire pe balcon, a văzut cu uimire cum de jos ghicitoarea îi arăta un deget mare. Femeia a strigat. Tamara, vino în vizită. Apartamentul este 7. Cu cine vorbești? A întrebat-o Dina pe fiica ei. Polina s-a întors doar pentru o secundă, iar când a privit din nou afară, Tamara nu mai era. Îți mulțumesc, a șoptit mireasa în tăcere. Totul s-a împlinit, așa cum ați spus.